Nimeni nu înțelege și vreau să spun, iată de ce. Încearcă să te exprim cât mai clar. Informația pentru mai saldă este că îmi doresc întâi să îmi fac o vizită oficială la guvern pentru... Vizită oficială poate face o persoană oficială, dumneata ești un cetățean și te duci în audiență. Ia să-mi fac o... Audiență, am înțeles, da. La audiență, la ea. Uh-huh. Că eu doresc să discut cu... informații, dar cu planul pe care l-am pentru Republica Moldova. Dar pe asta ne-ai spus odată chiar la guvern. Da, dar ea a refuzat. Iar că mai ai încercat să o contactezi. Eu mai trimit încă o dată. Că eu la nimeni, nici de la un ministru, nu trimit nimic, nicio informație, până când nu am audiență cu doamna Maia Sandu. Și am de discutat cu ea să propun candidatura mea pentru consilier din partea Moldovei în Parlamentul României. Dar și Parlamentul României are consilieri din partea Moldovei? Nu, acum eu am adoptat o lege și până iarnă trebuie să iasă. Am înțeles. De ce taman în România vrei și nu în Israel sau Costa Rica? Știu de ce. Sunt român. Noi suntem frați. Dar ne-a dispărțit politica. Toți pe lume suntem frați, dacă credem în mitul biblic, suntem pe urmașa lui Adam sau lui Noe. Cotarul și gata, iată aici e România, aici e Moldova, pe care nu se numea nici România, nici Moldova, se numea altă țară. Credeam că vrei consilierul premierului prin probleme metafizice. Nu, asta e altă temă. Am înțeles. De discuție.